Deci cam în situația asta suntem. Ar trebui undeva la 30 de întâlniri Zelenski, Putin, nu neapărat cu Trump lângă el, că ăla îi coțofănește degeaba. Ce sens are să vină Trump când tu vorbești despre război și ăla vorbește despre pace? Nu, aici e vorba doar de ei, că ei sunt implicați, ei știu despre ce e vorba, au mințile lor estice, care nu sunt mințile lui Ursula von der Leyen sau lui Emmanuel Macron, care sunt niște indivizi parașutați în lumea asta, ei au trăit într-o altă lume, ei nu înțeleg ce se întâmplă acolo. Deci numai niște oameni politici de dimensiunea ăstora pot să gândească că Rusia și Ucraina fac pace. Este totalmente absurd, da? Chiar și dacă nu mai ai resurse, dar nu mă refer numai la bani, nu mai ai vodcă pe front, nu mai ai briceag să desfaci conserva, nu mai ai briceag să mănânci pateu ăla. La început îl mâncai în 2, apoi în 4, apoi în 8, acum mănânci în 16 un pateu. Chiar și când nu o să mai ai resursele alea, tot nu faci pace, mă. Câtă minte să-ți lipsească să fii conducător occidental, a mai venit și Starmer ăla. Ce înțeleg oare oamenii ăștia din lumea de azi? Aici era util Dostoevski, care le-ar fi explicat occidentalilor că ei n-au niciodată gândirea rușilor și nici a ucrainenilor. Și acum înțelegem ce spunea Dostoevski. Avea el celebra frază că niciodată nu o să știi când un rus deschide gura ce va spune. Și avea dreptate. Nici când deschide un român gura nu știi ce va spune. Nu, asta nu înseamnă neapărat că aceste popoare sunt mai deștepte decât cele din Occident. De cele mai multe ori, da. Dar nu asta înseamnă. Este diversificarea creierului în raport cu situațiile pe care le-a trăit sau pe care le are în genă. Nu este același tip de genă. Domnii ăștia din Occident au un confort, sau cum ar zice domnul de la Cluj, o reziliență care nu a existat niciodată în gena populațiilor slave. Niciodată un estic nu va avea aceeași viziune asupra evenimentelor. Am auzit și astăzi, intervievau francezii cetățeni ucraineni și ruși de pe teritoriul lor, care să explice ce au înțeles din reuniunea din Alaska și respectiv de la Casa Albă. Erau excepționale, absolut excepționale luările de poziție ale lor, și ale rușilor și ale ucrainenilor, răvășitor mai complexe decât tot ce auzeam la televizor, în media și respectiv la populația occidentală. Avea o profunzime a momentului care te marca. Efectiv superbe lor de poziție. Rușii spuneau așa: noi nu credem în Vladimir Putin, care este un criminal. Da, ziceau încoată, interviurile erau făcute în Franța metropolitană. Deci nu pe teritoriul rus sau nu știu unde. Spuneau așa: Vladimir Putin este un criminal, noi n-am crezut niciodată în Vladimir Putin, poporul rus nu este alături de el, noi susținem Ucraina, teritoriile pe care Rusia pretinde că le va cuceri erau niște teritorii pe care noi le împărțeam cu Ucraina de atâta timp, în care noi am copilărit cu ucrainenii, noi știm mentalitatea lor, ei o cunosc pe a noastră, aceste teritorii au fost dintotdeauna o sursă de inspirație pentru Rusia și începeau să-ți explice tot felul de lucruri de genul ăsta. Ucrainenii spuneau: noi n-am crezut niciodată în Putin, care este un căpcăun, care este un criminal, da, noi știm că teritoriile astea sunt ale noastre, preferăm să murim decât să se încheie războiul, Ucraina nu va recunoaște niciodată pierderea acestor teritorii. Am fac un post-scriptum în mijlocul acestei explicații și a spune așa: singurul lucru pe care rușii și ucrainenii nu ni-l pot explica nouă, românilor și restul oamenilor, este ce înțeleg ei despre noi. Ei înțeleg foarte bine lucrurile despre ei, cum nimeni nu le înțelege mai bine, însă ei n-au o viziune clară asupra ceea ce se întâmplă în jur. De exemplu, deși România este una dintre țările care a ajutat cel mai mult Ucraina, care s-a comportat remarcabil încă de pe vremea când Ceaușescu primea țigani în țară și alte țări din Europa n-au primit. Apoi cu populațiile minoritare. Și România a fost un exemplu în permanență. Dacă numai jumătate din celelalte țări europene aveau același caracter ca noi, din perspectiva asta, Europa era departe astăzi. Însă niciuna dintre țări, practic, nu s-a comportat așa niciodată.
Noi am fost cei care, sigur, aici se pot face foarte multe ramificații. E și superficialitate, e și indolență, e și nepăsare, e și necunoștință. Dar, toate astea amalgamate, noi până la urmă am oferit un refugiu unor populații care nu meritau nici 5% din cât au primit. Și care n-au recunoscut niciodată ce a făcut România pentru ele. Am spus asta tocmai pentru că ucrainenii și rușii nu reușesc să se plaseze în locul populațiilor de lângă ei. Ăsta este defectul lor. Ei au o viziune foarte clară, foarte profundă asupra lucrurilor, dar nu se pot transpune în locul ăluia de lângă ei. De exemplu, un rus nu va putea niciodată să vorbească numele unui polonez, nici măcar numele unui leton sau unui lituanian, ceea ce alte popoare fac. Da? Superficialii din vest reușesc să facă lucrurile astea. Bun, pentru cine nu înțelege, repet încă o dată, acele popoare au fost superficiale din totdeauna. De ce? Pentru că au avut întotdeauna alte mijloace de a vedea lumea decât noi. Da? Și având genul ăla de confort, genul ăla nu numai de confort, de perspectivă, pe care noi nu l-am avut niciodată, ca estici, oceanele alea, ei s-au trezit, s-au născut știind că ei au cucerit lumea deja de câteva ori, că o vor mai cuceri, că au resurse, că curge lapte și miere, cum curgea până la începutul secolului 21 acolo. Deci erau cu totul ca și cum s-ar fi născut într-o oază și noi ne-am fi născut într-un beci. Nu te naști la fel într-o oază sau la fel într-un beci. Toate popoarele astea care s-au născut în întuneric au altă profunzime asupra istoriei. De asta vă spun că aici este un nonsens al acestui timp. N-ai ce dialog să porți cu niște oameni care vin dintr-o altă lume. Este ca și cum tu te-ai duce cu cizmele pline de noroi în sufrageria unuia care n-a ieșit din casă niciodată. Da, și care stă cu picioarele numai sus pe canapea și tastează așa încet, nici tastele alea de-abia le atinge. Și toată lumea lui este văzută doar prin oglinzile pe care le are în sufragerie. N-a ajuns niciodată în mediul real. Așa este această întâlnire. Ce să-ți spună Emmanuel Macron la o astfel de discuție, când el nu are nicio legătură cu profunzimea unei lumi pe care nu o poate citi, nu înțelege nimic din ea, nu are această... Poate că dacă Franța ar fi trecut prin niște războaie acum, în perioada asta, să-i fi ajuns cuțitul la os, ei sunt exact neamurile alea care n-au avut niciodată cuțitul la os sau la beregată. Nu te poți exprima ca unul care a stat cu cuțitul la beregată toată adolescența lui. Asta este diferența dintre lumi. Ea nu se poate, cum să reconciliezi astfel de lumi? Este absurd, iar Donald Trump este un papagal. Ce să faci cu un papagal într-o lume reală? Dați drumul unui papagal, de exemplu, într-o mare bibliotecă mondială, unde, să zicem, învață studenții pe rupte. Sunt câteva mii de studenți, o bibliotecă de aia interminabilă, ca o hală de gară din Germania Federală, și dați drumul unui papagal acolo. Ce să facă ăla? Ăsta este Donald Trump. Este o lume pe care el nu o stăpânește. El știe chițibușeriile alea americane. N-are absolut niciun raport cu realitatea unui război de-ăsta rânced, care miroase a slănină de-aia tumefiată. Războaiele astea pe care le știm noi, țărâna asta de la noi, mizeria asta incalificabilă. Și mai presus decât atât, perspectivele de beci pe care le are răsăritul european, nu ale lor, vă veți cumpăra ce mașină veți dori și o să vină esticii să facă investiții de miliarde în Statele Unite ca să-i păsuiesc eu pe... Aia este o lume ireală, este o fantasmagorie. Răsăritul Europei este la colaci, este la parastase, este la pomeni. Noi suntem o lume de parastase și de pomeni.